Bună dimineața, oameni dragi! Ziua 5-a de muncă. Mergem să mai luăm niște materiale. Am pornit așa lejer de dimineață, ca seară a fost noapte scurtă. Am lucrat până târziu. Și am pornit așa încetul cu o cafeluță bună. Ne-am trezit. De la Gelato Cafe. De la Gelato Cafe, să menționez. Foarte, foarte bună cafeaua. Recomand pentru cei din zonă să viziteze cafeneaua. Mergem să mai luăm niște materiale, niște vopsea, ce avem nevoie. Lavandă, niște spray gri pentru aripi. Ne apucăm de treabă. Avem nevoie de o sursă de căldură când ne apucăm de vopsit mai intens. Și a fost mai frig afară. Vedem ce putem face, pregătim și ne apucăm de treabă. Ne auzim mai târziu. Am ajuns la garaj și-i dăm drumul la treabă. Am pregătit terenul. Să ne apăsăm pe butonul. Băgați sursă de căldură, așteptăm un pic să se încălzească și ne apucăm să terminăm cu șasiul, după care ne apucăm de benă. Una alta. Să ne treacă ziua. Mai să că pregătește antifonul. Să pregătim să dăm bena în toate poate. Care nu știți, așa scrie aici, Dobră Harașo. Uitați cum ieșe șasiul. Bam! Zi la și tot ce. Montăm cauciucașul la contra-arcuri, contrabalansare. Așteptăm mâine să vină vopsitorul cu bena. Place că tu pe mâini ești curat țiplă. Pe față, pe mâini ești curat țiplă și pe față tot ești negru. Indienii!
Iată, să arăt ceva. Ce? Artă, tată! Dă-zi lumine, viu, Laura. Ia, Laura, bagă-ne, el e speriat de coronavirus. S-am mulțit cu dezinfectant. Noi în luna aprilie a anului trecut am fost o echipă operativă împreună cu Onisim, cu Mihai și am dezinfectat străzile din zona din nord a municipiului Rădăuți cu o acoperire de circa 13 hectare și acum dezinfectăm un odor pentru Destul de târziu. Flavius, filmează, te rog, ce am muncit astăzi. Am pus tot ce se poate pe șaseu, lada, aripile, tampoane noi. Am dat doar aici cu ceară, înăuntru. Restul nu. Totul original, mai nimic. Urmează cabina și serviciul la motor. O ținem la curent cu tot ce se poate.